dragilor și bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Victoria și astăzi vă invit din nou la un tutorial. Astăzi vom lucra răglanul cu epoleți și creștere anatomică. Nu vă speriați de cuvintele astea întortocheate. Creșterea anatomică înseamnă că vom crește partea din spate mai multe rânduri decât partea din față, cu niște rânduri controlate, rânduri scurte, pentru a da părții din față o adâncitură. De ce lucrăm noi rânduri scurte? Deoarece dacă lucrăm simplu, atunci partea din față se ridică sus și obținem o îndoitură, o cută în partea din față. Bun. Ce sunt epoleții? Epoleții sunt laturile de pe umeri, care cresc de-a lungul umerilor și se opresc undeva unde începe umărul să fie rotunjit. La răglanul cu epoleți, la un plover, creșterile se fac în 3 etape. Prima etapă creștem epoletul în lungime și se fac mulțiri la fiecare rând. Indiferent că lucrăm rânduri pe față pe dos, la fiecare rând se crește. Iar apoi se trece la creșterea doar a mânicii, partea de pe mânică, cu creșterile odată la 2 rânduri. Apoi a 3-a parte cu creșteri, unde facem răscureala la sub braț și acolo se crește atât la mânică cât și la partea corpului. Aici am o schemă. Aici avem un plover, da? Epoleții sunt aici și am crescut de o parte și de cealaltă parte a epoletului. Aici la mânică, partea a doua, am crescut doar în interior. Partea din față și partea din spate rămân necrescute, creștind doar în lungime, iar apoi a 3-a parte unde vine răscureala la sub braț. Epoletul se crește până ajungem la rotunjirea umărului, nu trecem peste. Iar dacă vă doriți un plover oversize, să fie lejer, mânica căzută, la sub braț la fel lejer, atunci creșteți până ajungeți peste umăr și continuăm cu creșterile doar pentru mânică. Bineînțeles că și mânica va fi, această distanță va fi mai mare și vom vorbi acum și de aceste distanțe. Cum începem noi să lucrăm? Mai întâi de toate vom stabili circumferința gâtului sau circumferința capului. Dacă lucrați după circumferința capului, atunci înmulțiți cu numărul de ochiuri într-1 centimetru și scadeți vreo 10%. Dacă faceți după circumferința gâtului, atunci mai adăugați vreo 5-6 cm pentru lejeritate sau mai mult, în funcție de cât de lejer vă doriți să fie ploverul la gât. Spre exemplu, eu am calculat, nu vorbim de numărul exact de ochiuri, 100 de ochiuri am pentru a monta gulerul, da? 100 de ochiuri. Așa. Din acești 100 de ochiuri, aici circumferința gâtului, 100 ochiuri. Și acum va trebui să lucrăm epoleții. V-am spus, înainte și după epolet, la fiecare rând, creștem. Acum stabilim cât de lat ne dorim să fie epoletul. Epoletul poate fi de un ochi, 2 sau mai multe. Da? Nu vă uitați la cineva spune că epoletul trebuie să fie un număr divizibil la nu știu cât. Nu. Stabiliți voi lățimea epoletului. Este recomandat ca epoletul să fie lat de 3 degete, dar am văzut lucrări foarte frumoase, foarte reușite cu epolet din 2 ochiuri sau mai multe, da? Deci, fie că vă doriți un epolet cu torsadă, da? Ați început cu torsada și continuați cu model pe mânică. Lăsați-vă imaginația să
lucrezi, da? Bun. Stabilim că de luat eu iau 10 ochiuri. Pentru că la cealaltă bluză albastră am 14 ochiuri, fierul fiind mai subțire. Am 10 ochiuri. 10. Așa că restul de ochiuri, din cei 100 de ochiuri, scad 20 și îmi rămân 80. Partea din spate va fi 40. Partea din față va fi 40. Și vom lucra la fiecare rând, dar lucrând rânduri scurte. Voi lucra cu voi fiecare rând scurt pentru a înțelege pașii și metoda de lucru. Bun. Am stabilit prima dată că creștem epoletul până ajungem la înainte de rotunjirea umărului. Apoi vom crește doar în interior pentru a crește, a da volum mânicii. Iar a treilea pas este, haideți că aici se vede mai bine, unde creștem și pentru mânică și pentru corpul plovurului sau bluzii. Noi știm circumferința gâtului, știm circumferința bustului nostru. Spre exemplu, eu am 100 cm circumferința bustului, iar pentru a calcula de la sub braț până pe umăr această distanță, se ia jumătate din circumferința bustului meu, adică 50 de ochiuri, și împărțim la 3 și egal cu 16,6, nu știu cât. Eu rotunjesc până la 17, da? Așa. Acum, epoletul meu are 6 cm, da? În jumătate, da? Pentru că de pe umăr jumătate vine din față, jumătate în spate. Jumătate din epoletul meu este 3 cm, egal cu 20. 20 cm și mai adaug 5 cm sau 6 pot să adaug pentru lejeritate. Da? Deoarece această distanță este fix de la sub braț până la umăr. Plus 5 cm. Dacă veți lucra un blower oversize, puteți să adăugați până la 10 cm lejeritate în funcție de ce vă doriți voi. Și egal cu 25 cm această distanță de aici până la umăr. Acum se spune că această latură se lucrează cam 75% din totalul rândurilor, da? Eu am lucrat vreo 15 cm după epolet, da? Am ajuns înainte de rotunjirea umărului, am lucrat 15 cm în jos, apoi am crescut atât partea corpului bluzii, cât și mânicii. Iar dacă la mânică deja am stabilit că am ajuns la numărul necesar de ochiuri, da, circumferința mânicii deja era, spre exemplu, pe aici, am ajuns la circumferința mânicii, atunci la mânică nu mai adaug, ci adaug doar aici. Și la fel, pentru doamnele cu bustul mai generos, da? Ați putea în continuare să creșteți aici la răscroială mai multe rânduri, iar mânica o lucrați pur și simplu, da? Creșteți doar aici. Spre exemplu, pentru mine eu am crescut 5 rânduri, de o parte și de cealaltă, iar la sub braț am adăugat câte 8 ochiuri. Așa, hai să vă arăt și bluza mea. Așa, aici avem epoletul. Epoletul este mai lung, în mod normal mi-ar fi ieșit vreun 5-6 cm, dar fiind fără elastic am lucrat mai lung. Are 6 cm în lățime, 14 ochiuri. Așa am crescut la fiecare rând, am lucrat și rânduri scurte, aici pentru a-i da adâncituri părții din față. Asta vom lucra și la acest tutorial. Apoi, odată la 2 rânduri am crescut doar pentru mâini, partea din față vedeți cum merge drept. Și apoi am crescut atât pentru corp cât și pentru mânică,
10 rânduri, adică 5 rânduri cu mulțiri. Apoi la final i-am adăugat 8 ochiuri, da? Și am lucrat corpul în jos. La final am mai cules ochiurile și am lucrat mânica cât de lung mi-am dorit-o și asta este rezultatul. Da, dacă lucram puțin mai lung, epoletul vine peste umăr, umărul meu vine aici undeva, da? Cam așa. Deci, aici undeva vine breteaua sutienului și aici vine și această linie. Da? Uite așa. Dacă am stabilit deja ochiurile câte sunt pentru față, pentru spate și pentru epoleți, gulerul nu mai lucrăm acum pentru că am alt tutorial unde am lucrat deja gulerul și tivul fals, iar acum vom trece la rânduri scurte. Așa, aici avem schema cu rândurile scurte, cu cifrele cu culoarea roșie, sunt punctele de întoarcere și prima dată vom face 2 puncte de întoarcere la umărul drept, apoi mergem spre umărul stâng și vom face aici 2 puncte de întoarcere pentru ca partea din spate să fie și ea puțin rotunjită. Apoi vom lucra cu rânduri scurte doar spre partea din față și avem așa 2 ochiuri spre primul punct de întoarcere, apoi ne întoarcem înapoi, luăm un ochi și avem al doilea punct, al treilea punct, al patrulea, apoi la 5-lea punct mergem la umărul stâng, da? Trecem de epolet, ne întoarcem peste epolet, la epoleți nu facem niciun punct de întoarcere pentru că avem doar aceste 10 ochiuri și nu mai are rost să facem puncte de întoarcere, de aceea numărul de ochiuri din spate și din față este un număr egal de ochiuri. Așa că vom lua marcatorii, gulerul, dacă este lucrat și haideți să lucrăm împreună rândurile scurte. Acum haideți să trecem la practic. V-am spus, eu am gulerul lucrat, deja am 100 de ochiuri. Aici este începutul de rând. Și voi avea marcatoare. Aici un marcator de început de rând. Îl voi pune la sfârșit. Număr 10 ochiuri pentru epoletul meu, 2, 4, 6, 8, 10. Punem un marcator pentru epoleți, pentru a separa epoleții am luat marcatoare mai închis la culoare, iar pentru rândurile scurte am luat marcatoare mai deschis la culoare. Și acum, după acest epolet, după acest marcator verde, voi marca un ochi, marcator, iarăși un ochi, marcator, două ochiuri marcator, două ochiuri de 3 ori, da? Avem o dată, două, de 3 ori. Apoi vine un marcator după 3 ochiuri. 3 ochiuri marcator. Gata. Le voi închide. Așa, după în spatele epoletului, da? Partea din spate. Voi avea doar 2 întoarceri. Voi avea 2 ochiuri. Marcator. Pun marcatoare deoarece noi înainte și după epolet vom face mulțiri și atunci vom încurca numărul de ochiuri. Așa că avem 2 ochiuri, iarăși un marcator și 2 ochiuri. Gata. Așa, v-am spus că după epolet avem 40 de ochiuri partea din spate, cu tot cu marcatoarele astea 2, da? 40 de ochiuri. Punem un marcator verde. 10 ochi, 2, 4, 6, 8, 10. Iarăși un marcator verde. Și acum punem marcatoare de culoare deschisă, exact așa cum ne arată nouă în schemă. Vom face un rând scurt aici, după 2 ochiuri, iarăși 2 ochiuri vom face iarăși un rând scurt. Iar la partea din față avem așa. Un ochi,
după marcator, alt ochi, de 3 ori câte 2 ochiuri, avem odată 2, iarăși a doua oară 2, și a treia oară 2. Așa. Bun. Noi suntem cu rândul la partea din spate. Va trebui să lucrăm 2 ochiuri până la primul marcator. Apoi facem o întoarcere și ne întoarcem la partea din față. Așa. Pun marcatorul portocaliu din început de rând și lucrez 2 ochiuri. Voi arăta cum fac eu punctele de întoarcere, ochiurile, cum le fac. Uite că mi-a căzut un marcator. Haideți că le închid pe toate și continuăm. Bun. Lucrăm 2 ochiuri. Stați așa. Înainte de a lucra cele 2 ochiuri, avem mulțire, da? Aici aveam epoletul, să nu uităm de mulțiri. Vom mulți atât pe față cât și pe partea din spate. Ridicăm firul, îl punem peste Andreea și îl punem cu firul care vine dinspre epolet deasupra, să vină spre noi. Astfel, lucrând ochiul din spate, firul, această buclă, da? Nu va fi ca o buclă pe dos. Așa este o înmulțire spre stânga. Avem 2 ochiuri pe față. După ce am făcut aceste 2 ochiuri, întoarcem lucrul pe dos. Asta este un rând scurt. Primul ochi se nelucrat. Firul trece deasupra Andrelei, tragem tare și formăm un ochi dublu. Lucrăm ochi pe dos, al doilea ochi pe dos și acum va trebui încă o dată să facem o înmulțire. Da? Punem firul pe Andreea, astfel încât firul care vine dinspre epolet să fie de dedesubtul Andrelei și vom lua ochiul pe dos din spatele ochiului. Ia uitați, uite așa. Mutăm marcatorul, lucrăm cele 10 ochiuri a epoletului pe dos, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Voi pune, cred că, bluza mea pe masă. Uite așa. Ca să nu facem prea mult zgomot. Și ultimul ochi din epolet. Mutăm marcatorul. Nu uităm. Lucrăm o înmulțire. Înmulțirea din partea stângă se face invers. Se scoate ochiul. Firul care vine din epolet e în spatele Andrelei, iar ochiul lucrăm din față. Lucrăm iarăși un ochi, am ajuns la punctul nostru de întoarcere, întoarcem lucru pe față, marcatorul scoatem. Cealaltă parte nu l-am scos, dar îl întoarcem imediat. Primul ochi se ia nelucrat. Tragem firul. Obținem acest ochi dublu, da? Lucrăm un ochi pe față. Ridicăm firul pentru a lucra înmulțirea. Așa că am lucrat prea strâns.
Voi scoate puțin marcatorul pentru ca să ridic acest fir. Uitați așa. Și îl punem pe Andreea. Ați văzut, firul care vine din epolet este deasupra în față și îl lucrăm răsucit spre dreapta. Punem marcatorul înapoi, lucrăm cele 10 ochiuri a epoletului. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Mutăm marcatorul, iarăși ridicăm un fir. Firul care vine din epolet este deasupra Andreilei și îl lucrăm de desubt. Lucrăm 1, 2, 3, da? Am ajuns la acest ochi dublu unde am avut prima întoarcere. Acum, nu lucrăm doar un fir, ci lucrăm ambele fire. Lucrăm ochiul de desubt, așa. Și astfel, la punctul ăla de întoarcere, noi nu mai avem gaură. Acest marcator nu mai avem nevoie, trebuia să-l scoatem prima dată când am făcut întoarcerea. Și acum lucrăm următoarele două ochiuri pentru a avea al treilea punct de întoarcere. 1, 2 și scoatem marcatorul pentru că este ultimul punct de întoarcere la partea din spate. Întoarcem lucrul pe dos. Luăm ochiul nelucrat, tragem firul deasupra Andreilei, am format acest ochi dublu, lucrăm ochiul pe dos până ajungem la marcator, unde vom înmulți. Da? Această înmulțire este puțin mai migaloasă, dar va trebui să lucrăm ochiul așa cum vine din spate, da? Latura din spate pentru o înmulțire corectă. Mutăm marcatorul, avem 10 ochiuri pentru epolet. Mutăm marcatorul, iarăși luăm firul de desubt, da? Înspre noi și îl lucrăm din bucla, din latura din față. Uite așa. Iarăși avem ochi pe dos, al doilea și am ajuns la punctul de întoarcere unde avem ochiul dublu, da? Acum nu mai lucrăm ochiul din față, ci lucrăm ambele laturi la acest ochi. Ia uitați, avem parte din față, două laturi și parte din spate, iarăși un fir și al doilea. Luăm pur și simplu cu Andreaua ambele laturi și le lucrăm pe dos. Astfel, nu obținem acele găuri, da? La punctele de întoarcere. Și mai lucrăm un ochi, după care întoarcem lucrul, suntem la punctul 4 și pentru a lua punctul 5 mergem tot spatele, al doilea epolet și luăm un ochi din al doilea epolet. Nu uităm, aici avem înmulțiri. Iarăși, la punctul de întoarcere trecem firul deasupra, tragem și am obținut acest ochi dublu. Lucrăm ochiurile până la marcatorul de la epolet, ridicăm firul, îl punem pe Andreea, îl lucrăm din față cu un ochi răsucit, mutăm marcatorul, 10 ochiuri pentru epolet, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Mutăm marcatorul și acum următoarea înmulțire. Uite așa. Acum lucrăm toate partea din spate, pentru că în partea din spate nu mai avem marcatoare aici. Lucrăm pe față, trecem de cele două marcatoare și ajungem la marcatorul pentru epolet, da? Marcatorul de altă culoare. Așa am lucrat partea din spate, marcatoarele doar le-am mutat cu locul și acum ridicăm ochiul pentru a face o înmulțire înaintea epoletului. Mutăm marcatorul, lucrăm 10 ochiuri pentru epolet, 4. Așa am ajuns la al doilea marcator al epoletului și aveam al cincilea punct de întoarcere, dar mai întâi lucrăm o înmulțire cu înclinare spre stânga, un ochi pe față. Am ajuns la marcator, scoatem marcatorul și ne întoarcem partea de pe dos. Luăm ochi nelucrat, firul trecem peste Andreea, am format ochi dublu, lucrăm ochi pe dos, ridicăm ochi pentru a lucra răsucit. Și v-am spus, îl luăm din spatele laturii, mutăm marcatorul, lucrăm 10 ochiuri, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Am ajuns iarăși la marcatorul de la epolet, ridicăm firul, da? Îl lucrăm din fața buclei și avem un ochi, 2, 3, pentru că deja înmulțisem un ochi pe partea din față. Marcatorul îl scoatem, avem punct de întoarcere al 6-lea punct. Luăm ochi nelucrat, firul trecem peste Andreea, am format ochiul dublu, lucrăm iarăși ochiuri pe față, până la marcator, am ridicat ochiul, îl lucrăm din față, cu înclinare spre dreapta, marcatorul, 10 ochiuri pentru epolet, cred că ați prins deja ideea cum se fac întoarcerile la rândurile scurte pentru ca să nu obținem acele găurele. Nu uităm că avem o înmulțire, iarăși după marcator, cu înclinare spre stânga. Avem ochiuri pe față. Am ajuns la ochiul dublu. Îl lucrăm din față, când este pe față. Îl lucrăm pe față. Lucrăm următorul ochi pe față. Scoatem marcatorul și ne întoarcem cu lucru. Suntem la punctul de întoarcere al 7-lea punct. Da? Firul iar îl trecem peste Andreea. Am strâns ochiul și am format ochiul dublu. Ochiurile pe dos. Marcator, ochiurile epoletului, 10 la număr. Acest număr de ochiuri nu se modifică. Iarăși marcatorul. Nu uităm înmulțirea de după marcator.
ochi pe dos. Avem ochiurile până la următorul marcator și avem iarăși ochiul dublu, unde am avut noi punctul de întoarcere. Băgăm Andreaua de pe partea de față, da? Pentru a lua ambele laturi a ochiului. Vă arăt așa. Aceste două laturi ar trebui să le luăm noi. Luăm două laturi și lucrăm pe dos. Iarăși două ochiuri și scoatem marcatorul. Gata, am făcut ultima întoarcere la partea din spate. Primul ochi s-a nelucrat. Dacă nu am lucrat acest ochi așa dublu, atunci noi am obține găuri, da? De aceea, nu uitați, treceți firul peste Andreea, strângem și lucrăm și luăm punctul 9. Stați, am ajuns la marcator, înmulțim un ochi spre dreapta, marcatorul, 10 ochiuri, schimbăm marcatorul, înmulțim după epolet, ochi spre stânga, înclinare spre stânga, de fapt. Am ajuns la ochiul dublu, îl lucrăm din față ambele laturi. Lucrăm două ochiuri pe față și suntem la punctul 9, da? Scoatem marcatorul. Acum vom lucra pe dos până ajungem partea cealaltă în față. Lucrăm ambii epoleți. Nu uităm, avem înmulțiri. Iarăși ochiul îl strângem. Ochiurile lucrăm pe dos. Am ajuns la marcator. Bucla are două laturi, deci vom lua din latura din spate. Schimbăm marcatorul. 10 ochiuri pentru epolet. Mutăm marcatorul și avem înmulțirea din partea stângă a epoletului. Toate ochiurile pe dos până ajungem aici la început de rând, la marcatorul roșu. Așa am lucrat tot rândul, am ajuns la marcatorul roșu. Așa întâi mulțirea și apoi îl schimbăm cu locul. Și acum iarăși ridicăm firul, îl punem peste Andreea și lucrăm din spate pe dos. Mutăm marcatorul, 10 ochiuri pentru epolet. Așa, mutăm marcatorul, ridicăm firul, lucrăm din față, deci în partea dreaptă a epoletului vom lucra un ochi pe dos din spatele ochiului, iar în partea stângă din față.
lucrăm ochiuri pe dos până la următorul nostru marcator. Acolo este un nou sau punctul nostru de întoarcere. Avem ochiul dublu și voi lua pe dos, dar vreau să prind ambele laturi. Uite așa, la ochi. Am luat ochiul, dar nu l-am luat întreg. Așa acum. Ochi pe dos. Scoatem marcatorul. Întoarcem lucru. Suntem la punctul 10. Da? Și mai avem 3 marcatoare. Da? Așa. Iarăși, primul ochi ne-a lucrat. Tragem bine de fir. Am obținut acel ochi dublu. Lucrăm ochiuri pe față până la epolet. Iarăși, ridicăm firul. Îl lucrăm din față spre dreapta. Marcatorul. Toate ochiurile epoletului se lucrează simplu pe față. Mutăm marcatorul, iar ridicăm un fir și lucrăm înclinat spre stânga. Și toate ochiurile părții din spate, nu avem niciun punct de întoarcere, da? Nu uităm să înmulțim înainte și după epolet și aș spune că de acum putem să facem noi 2 puncte de întoarcere de sine stătătoare. Da? Ia uitați cum crește la noi epoletul. Crește doar pe umeri, da? Și partea din spate. Haideți să lucrăm până la primul marcator. Așa, am ajuns la marcator. Întâi facem înmulțirea și apoi mutăm marcator. Înmulțirea cu înclinare spre dreapta, înainte marcator. 10 ochiuri pentru epolet. Apoi ridicăm un ochi și lucrăm înclinat spre stânga. Lucrăm ochiurile pe față până la primul marcator și avem punctul 11 de întoarcere. Avem ochiul dublu, se lucrează din față, plus 2 ochiuri pe față. Scoatem marcatorul pentru că am ajuns la el. Ne întoarcem. Primul ochi ne-a lucrat firul deasupra andrelei. Tragem bine, am format ochiul dublu și lucrăm pe dos. La fel pe dos avem înmulțirea înainte și după epoleți. Și mai avem în partea stângă 3 întoarceri și în partea dreaptă mai avem încă 2. Da? Lucrăm de sine stătător, nu uităm ochiurile duble, lucrăm așa cum vin pe dosul lucrului din spate, iar pe fața lucrului din față, de ambele laturi. Da? Ia uitați, și ochiul care îl înmulțim tot așa, îl luăm din spate. E puțin mai migălos la rândurile dus întors, dar veți vedea înmulțirea perfectă și linia. Doar voi m-ați întrebat cum am făcut eu
înmulțirile de mi-a ieșit mie linia atât de perfect. Da? Asta este secretul. Puțin mai migălos, dar se merită. Așa. Deci, când ajungem la marcator, am luat ochiul, l-am strâns, am format ochiul dublu și ne-am întors. Astfel vom lucra până rămânem fără marcatoare. Da? Rămânem doar cu 4 marcatoare pentru epoleți. Așa, eu am lucrat. Am avut aici ultimul punct de întoarcere, mă întorc pe față și de acum încolo voi lucra circular. Da? Și haideți să vedem ce am lucrat noi până acum. Deci, am lucrat rândurile scurte. După cum vedeți, găuri nu avem. Nici nu se observă unde am avut noi acele rânduri scurte. Ia uitați. Ochiurile sunt perfect lucrate. Înmulțirile la fel. Ia uitați. Pe dos avem linii. Iar pe față nu avem acele nodulețe. Dacă am fi luat ochiurile greșit. Și așa că, având în vedere că noi 2 puncte de întoarcere le-am făcut pentru adânci și partea din spate, deci noi avem partea din spate cu 8 rânduri, pentru că avem 4 puncte de întoarcere și la fiecare punct de întoarcere am lucrat 2 rânduri. Da? Deci partea din spate este mai lată cu 8 rânduri. Ia uitați. Decât partea din față. Și dacă o punem noi așa corect, margine la margine, cam aproximativ, pentru că oricum nu putem să aranjăm chiar, uite așa. Frumos, nu? Și acum vom lucra. Înmulțind la fiecare epolet la început și la înainte și după epolet, mai bine spus, lucrăm circular pe față până vom ajunge. Spre exemplu, eu am această latură de vreo 42-43 cm. Ar trebui să ajung, da? Deci, eu lucrez crescând epoletul și înmulțind aceste ochiuri înainte și după epolet până ajung partea din față de vreo 43 cm. Așa, ia uitați unde am ajuns eu. Deci cu creșterile am lucrat perfect. Eu nu voi crește epoletul până la lungimea necesară unui plover mare, deoarece acest tutorial îl fac doar pentru ca să înțelegeți punctele de creștere și cum se cresc. Și de aceea mă voi opri aici și voi arăta cum creștem noi pentru mânică acum, da? Dacă până acum noi am crescut înainte de marcator, acum vom trece marcatorul și vom lucra după marcator, după primul marcator și înainte de al doilea marcator. De acum încolo, nu acesta este ochiul înaintea căruia înmulțim, ci vom înmulți exact după acest ultim ochi înmulțit. Și vom înmulți de acum invers, da? Dinspre ochiul care va merge drept. Înmulțirile spre mânică. Înmulțirea spre stânga, ochiul răsucit spre stânga, lucrăm numărul de 10 ochiuri pentru epolet și de acum încolo nu vom mai avea epolet, ci vom avea mânică, da? Pentru că aici nu vom mai avea deja 10 ochiuri, ci la fiecare rând va crește 10, 12 și tot așa mai departe. Așa. După marcator și înaintea celuilalt marcator. Și v-am spus, ochiul răsucit spre interiorul mânicii, da? Aici ochiul va fi lucrat de acum înainte drept.
Astfel lucrăm ochiurile pe față până ajungem la celălalt epolet. Încă mai este epolet. După care vom face iarăși creștere după marcator și înaintea celui de-al doilea marcator. Odată la două rânduri. Un rând lucrăm simplu, un rând înmulțim, un rând lucrăm simplu și un rând înmulțim. Și haideți să vedem creșterile noastre și cum arată. Da? În drept nu avem cum. Ia uitați. Vedeți cum arată răscureala și parte din spate și parte din față puțin. Da? Deci astfel vom crește acum pentru mânici.